A, deja l-am făcut. Ba, nu? Bă, da, prost e omul ăsta avere. Săracul avere. Gen, mai ales aia din spate sunt și lenți. Adică, ca pe open load, din side grijă. Oh, spin în safety car. Nu m-a prins. De fake restart. Ma, ce face ăsta? Au, au, au. S-a dus! S-a dus! Yes! Da. S-a dus. M-am dus, tată, pe softurile astea m-am dus. Mi-a Nu dat vreau. drive assassin. Ce prost e Horvath. Nu pot să cred că zici asta. Cum adică illegal overtake? Doamne, ce joc un pic. Oh, double switchback? Asasin, omoară-l! Assassin omoară-l. Coi, Alberti, mi-ai lăsat pe ăștia, gata, am trecut. Alberte, vin! Omule, îți pe 8 deja. Alberte, Eu n-am avut vin! nimic de a face acolo, râze. Asta e munca lui Assassin acolo. Vin! Mă, ce s-au omorât ăia! Vin, Alberte, vin! Miroase spatele meu!